Mormântul Luceafărului poeziei românești a devenit, ca în fiecare an, pe 15 ianuarie, loc de pelerinaj pentru zeci de oameni. La 164 de ani de la nașterea lui Mihai Eminescu, aceștia au venit din toate colțurile țării să aducă un omagiu poetului nepereche. La cimitirul Belu din capitală, după slujba de pomenire oficiată de un sobor de preoți din București și din Oradea, mai multe grupuri de elevi au recitat poezii ale marelui nostru poet. Nu a lipsit nici fanfara jandarmeriei române. Zeci de oameni tineri sau maturi și-au amintit poeziile genului nostru național. Și de această dată, cu ajutorul, cu sprijinul bisericii, cu sprijinul Academiei Române, ne adunăm la umbra Teiului Sfânt să ne aducem aminte de chintesența genului românesc. Eminescu a ținut loc de acea durere a noastră ca sârma aghimpată vis-a-vis de frații moldoveni, de românii noștri de dincolo de peste Prut, să fie învins. Dar trăim cu visul lui Eminescu, așa cum a fost și Grigore Vieru, cum a fost și Leonid Adari. Cred că este o obligație morală a noastră a tuturor să fim prezenți de fiecare dată când ceva se comemorează în legătură cu marele nostru poet național. Eminescu nu e doar un poet, nu este doar un prozator, el este un sintetizator al conștiinței naționale, făuritor de conștiință națională, de limbă modernă vorbită, de tot neamul românesc în spațiul său de ontogeneză. Și la Colegiul Național Mihai Eminescu din capitală, profesorii împreună cu elevii s-au pregătit așa cum se cuvine pentru această zi. Vreme trece, vreme vine. Astăzi se sărbătoresc 164 de ani de la nașterea poetului național al românilor, Mihai Eminescu. Acesta este sărbătorit în toată țara prin diferite evenimente culturale. În București, la Colegiul Național Mihai Eminescu, astăzi este ziua porților deschise. Elevii au pregătit momente artistice, concursuri, competiții sportive, dar și ateliere de creație pe teme eminesciene. Ca în fiecare an și anul acesta ne-am propus să arătăm într-un fel că Eminescu rămâne în continuare și pentru noi și pentru elevi un punct de reper, nu neapărat sau nu numai un punct de reper educativ, dar un punct de reper cultural, într-o perioadă în care, credem noi, este nevoie de repere culturale. Pentru mine, elevă în clasa 12 la Colegiul Național Mihai Eminescu, este întotdeauna un prilej de bucurie, sărbătoarea lui Eminescu în liceul nostru. Atunci când ziceam Eminescu, înainte de aceste proiecte, mă gândeam în principiu la poezie, bineînțeles. Acum am reușit să-l cunosc pe Eminescu și din alte privințe, am văzut cât de complex a fost domeniul său de activitate. Mihai Eminescu s-a născut pe 15 ianuarie 1850 în localitatea Ipotești, județul Botoșani. Este socotit de cititorii români și de critica literară postumă, drept cea mai importantă voce poetică din literatura noastră. Parlamentul a hotărât în 2010 ca ziua poetului Mihai Eminescu să mai capete o semnificație, Ziua Culturii Naționale.